expiră mandatul președintelui Consiliului Coordonator al Audiovizualului Dinu Ciocan, dar și în cazul a doi membri ai CCA, Nicolae Damaschin și Mariana Onceanu Hadârcă. Astfel, speakerul Adrian Candu a anunțat că legislativul a primit o notificare din partea CCA, care regulamentar se face cu cel puțin 30 de zile înainte de expirarea mandatului, pe 12 mai curent. Astfel, președintele Parlamentului a dispus Comisiei Parlamentare Mass Media, dar și cele juridice, să demareze procedura de selectare a noilor membri ai CCA. Precizăm că Dinu Ciocan este președinte al Consiliului Coordonator al Audiovizualului din octombrie 2014. Fracțiunea parlamentară a Partidului Democrat are 39 de deputați și 40 de voturi. Declarația a fost făcută de deputatul democrat Sergiu Sârbu în cadrul ședinței în plen a legislativului. Acesta a precizat că la formațiunea democraților va adera în curând și fostul PLD-mist Angela Gache. Acesta va deveni deputat democrat imediat ce regulamentul Parlamentului îi va permite acest lucru. Amintim că recent vicepreședintele PDM și speakerul Adrian Candu a spus că alți 6 deputați au aderat la formațiunea democrată, iar anterior PDM-ului i s-au alăturat și cei 14 aleși ai poporului din cadrul Platformei Social-Democrate. A fost stabilită componența grupului de negociatori care va discuta cu reprezentanții Comisiei Europene pentru alocarea asistenței macrofinanciare în sumă de 100 de milioane de euro. Acest program de asistență pentru țara noastră prevede că 40 de milioane de euro urmează să fie oferite sub formă de grant, iar 60 de milioane de euro sub formă de împrumut, alocat în 3 tranșe egale în perioada 2017-2018. Potrivit autorităților de la Chișinău, acest ajutor va asigura condiții favorabile pentru creșterea economică durabilă, menținerea stabilității fiscale și macroeconomice și implementarea reformelor structurale în Republica Moldova. Președintele țării Igor Dodon întreprinde o vizită de lucru de 2 zile la Bishkek, Kârgâzstan. Șeful statului a fost invitat de către omologul său kârgâz, Almazbek Atambayev, să participe pe 14 aprilie la ședința Consiliului Economic Suprem Euroasiatic. Pe agenda reuniunii este inclusă chestiunea privind acordarea Republicii Moldova a statutului de stat observator în cadrul Uniunii Euroasiatice. Totodată, Igor Dodon va avea mai multe întrevederi de lucru cu oficiali de rang înalt din statele participante la Consiliu. Șeful statului este însoțit de câțiva consilieri prezidențiali. Capitala a început să îmbrace straie de sărbătoare. Astfel, în scoarul din fața Catedralei Metropolitane au fost instalate decorațiuni pascale, printre acestea ouă sau iepurași gigantici. Primăria Generală precizează că decorațiunile au fost instalate de către întreprinderea municipală Lumteh și că în seara zilei de vineri va fi conectat iluminatul de sărbătoare. Totodată, instituția mai specifică faptul că municipalitatea nu a alocat în acest an surse financiare pentru achiziționarea decorațiunilor noi. Dezvoltarea, îmbunătățirea și consolidarea relațiilor de cooperare între autoritățile cu atribuții la frontieră atât a Republicii Moldova cât și a României vor fi asigurate prin efectuarea unui control comun al persoanelor, mijloacelor de transport și a mărfurilor la punctele de trecere a frontierei de stat. Asupra inițierii negocierilor în acest sens s-a decis în cadrul executivului de la Chișinău. Tratatul interguvernamental va avea un impact pozitiv asupra protecției intereselor economice ale țării noastre, asupra prevenirii și luptei împotriva criminalității transfrontaliere organizate, dar și a terorismului internațional și finanțării acestuia. Acordul dintre cele două state urmează să fie încheiat pe un termen nedeterminat și va intra în vigoare în termen de 30 de zile din data notificării oficiale pe cale diplomatică. Circa 7.000 de pensionari din orașul Orhei au primit câte un cozonac în dar cu prilejul sărbătorilor de Paști. Cozonacii au fost repartizați la cele 5 magazine sociale din oraș, de unde au putut să ia persoanele cu nevoi speciale sau pensionarii. Inițiativa a fost lansată de către primarul de Orhei, Ilan Șor, în cazul în care beneficiarul de card social, iar aceștia sunt în prezent 7.000 la număr, din motive de sănătate nu a putut să se deplaseze până la magazin, cozonacul a fost ridicat de cineva dintre rude sau cunoscuți la prezentarea buletinului de identitate.
Lista medicamentelor compensate din fondurile asigurării obligatorii de asistență medicală va fi publicată mâine în Monitorul Oficial al Republicii Moldova. Precizăm că de acestea vor beneficia copiii de până la 18 ani, gravidele, persoanele cu boli acute și cronice. Pentru adulți, medicamentele sunt compensate parțial, în proporție de 70% pentru tratamentul stărilor acute în staționare de zi, sel de proceduri la domiciliu și de 50, 70 și 100% în cazul unor maladii cronice. Copiii cu vârste de până la 18 ani beneficiază de medicamente compensate integral.